Salutare, oameni buni, eu sunt Uncle Bay Gaming și primul că un nou episod. Astăzi ne vom juca Dirt 3 împreună cu Andrei și cu Boss. Salut! Și la Taci. Super. Bă, mai bine să tacă decât să... Adevărat, adevărat. Le vorbim, bossule, doar atât. Aveam 3. Aveai. Asta Poate- nu e o scuză, bossule. Poate la Driver Reputation, nu la... Nu, și la level. Întreabă pe Miță. Ok. Da, bă, adevărat, ieri parcă făcuse level. Dar nu știu, Bă, da, cred că și-a ieri dat nu-i reset me- nostru. Ieri nu-i mergea jocul. Ba da, Azi- m-am jucat aseară cu el. M-am jucat mult Păi, aseară. ieri m-am rugat de el să intre pe Dirt și nu-i mergea, zicea că nu merge. Ba da, eu m-am jucat aseară cu el. Să nu Păi dai... mi-l-am să făcut nu... aseară. Cum ai reușit? Am dat un restart la PC și gata. Păi și frate... Logic. Și frate meu are problema asta. Păi cred că îi fac și eu așa. Am dat un restart la PC și gata. Super. Hai, Clau, Da. bă, Claule, vezi că suntem 2v3, hai că-i facem, da? Adevărat. Trebuie să luăm locul 1 și 2 ca să-i batem. Da, frate. Las că vă Adevărat. fac eu. Intrăm în Vă pe toți. toți. Bă, nu dai dan repede, dai la assist și ți-l pui pe advance, că intermediate e nașpa rău. Mai bine spui ori advance ori casual. Da, eu joc pe advance. Păi Da. da, nu știu, n-am mai dat acum, eu l-am lăsat așa. Ai dat dan repede? Da, și eu am dat. Da. Da, aiurea, trebuie să dați la assist. Dar ce mă, păi doar dau SK și merge mașina singură. Aiurea așa. Oricum eu cum să vă facem acum, n-am ce să fac. Adevărat, Dar nu la folosesc levelul meu aia. de rang ezoteric. Bă, dar Mamă, nu boss, știu Claule. boss pe primul loc. Eu sunt primul. Las că-l iau eu. Mamă, să vezi ce prost. Să vezi ce prost conduc pe advance. Băi, băi. Băi, Acum, mă. Băi, ne-am ieșit între noi, Claule. uite, e la pe mine. Las skip. Skip. Bă, da, se simte mai bine pe Bă, la pe 3 luni. Ce n-ai, Claule, ce se întâmplă? După aceea, prinde-l de unul loial. Băi! Ce faceți, doamne? Mamă, ce urât m-am dus. Păi, pe advance e greu, mă, merge. Bă, advance e greu, mă, că nu ai linia aia deloc. Și gen, mergi cum vrei tu. Și da, și nu spune frână nimeni. Și o iei pe zăpadă, te duci n-aș parau. O, băi, băi! Aoleu, am urât de mine. A, deci de-aia îmi pune mie mă frână. Da, mă, că sunteți cu ajutor, eu joc fără asist. Și vreau să învăț... Eu vreau să joc să învăț să joc fără asist. Așa fă cu asist, da, e. Bă, dacă era așa, eu pierdeam de mult, că eu băgam full speed în curbe. Mamă, ce departe de toată lumea. Cum faci? Aoleu! Iar m-am dus acolo. Ultimul loc, Claule. Mamă, știi ce prost conduc? Mai bine cu asist decât să mergi ca un dar cu aici. Mamă, dar mă Lasă bușesc măi, că- locul 4, nu ca tine 5. Bă, de fapt, eu sunt 5 și el e 4. Și îți scad 17 secunde miță, deci te cam prind. Mamă, ce departe de voi. Ia uite că acum am uitat și eu asta. M-am și răsturnat. Aoleu, mi s-a rupt mașina. Mi s-a rupt mașina. Dacă n-ai Cu doi. asist, da, până termin eu mai e, stați. Poate nici nu termin cursa. Nu apucă, nu apucă. Mai are 15 secunde. Ce talent de băiat să înseamnă, da. Bravo, Clau. Hai că vă descurc, hai că reușesc. Hai. Gata, era să termin. Era să termin. DNF, Claule. Da. Did not fuck. Lasă-mă, că bag și asistul mai încolo. Mai încolo. Lasă-mi-ți 8 puncte, e bine. Păi cu asistul mie că vă fac și de-aia.
Mi-și pune intermediatul. Numai așa ca să... Să mă distrez. Ei, am făcut level. Mamă. Na, mă, am făcut level, na, mă, nubilor. Level 2. Level 2 la toate. La driver reputation, La Eh. Driver Reputation am 8. Eu nu știu cât am. Am primit un Coni Motorsport. Mai e boss, gata. Mamă cât suntem acum. Nu Bă, am de să echipă cu voi. Aoleu. E clară treaba. Bă, adevărat, mă, asta e frumoasă. Bă, le-am dat mută la toți. Nu știu de voi. Păi da, păi mereu le dau mult. Eu nu le dau. Păi tu Îți ești mai place nou. să... Îți place să auzi pe ăștia, mă? Da, mă, îți au cum se ceartă între ei. Ia apăsați W să dă. Normal. Ia, mamă, de tracăre. Oho. Ia, eu am Ară, 5 fac. tatuaje am pe mașină. Eu am ia din ăsta știi că sunt mexican. mașini, știi că sunt mașini diferite, nu? Eu mi-au din ăsta mexican. Îmi pun și o asistență acum, păi mă enervează, ce... Adevărat. E. Bă, și când vreau și eu să mi le schimb. Păi nu, pe Advanced e greu să joci, fiindcă ți alunecă mașina, mai ales pe zăpada asta. Bă, era o cursă fără advance, în toți copacii am luat. Cum, mă, păi cu casual sau cu... Bine, intermediatul e nașpa rău, că e între și na, nu știu. E greu, am jucat eu, am filmat eu. Rules, entrades, assistance. Asist. Asist și îți alegeți. Direct, Don. Dan. Mai trebuie să-mi pun eu asistență pe casual. Fătăți. A, mă, gătați odată. Stai că mie mi se tot încarcă, nu înțeleg de ce mi se încarcă așa de greu. Chiar nu știu de ce. Da, pisipă ta. Pisipă ta. Scrie loading să încarcă ca un prost. Mi-arată mașina toate colțurile. Planete. Păi trebuie să o examinez, Claude. Hai te rog eu frumos. Ar trebui să mă rog sau care e faza? Uite, la Sfântul Adevărat că ar Gaben. trebui. La Sfântul Gaben. Gata, acum trebuie să-mi pun asistențul și... Ok, asist. Nu ca să învățăm pe băieți care-i faza. Gata, am dat ready. A, mai e cineva, nu numai eu. Shark ăla, sau, gata. I'm ready Mamă, eu for sunt glory. singurul cu mașina galbenă. Și pe 6. Eu sunt pe 2. Eu joc cu... să Bă, joc dar cu mă volan. mereu de dăm față lucrurile. Băi, dă-te mă. Băi, m-ai împins, gata. Asta se duce într-o parte, bă. Bă! Bă, controlește-te, bă, pe ecran. Bă, la sfârșit. Bă, eu te mă spun pe ecran. Bă, Ce știu eu? Strați, uitați și te-au. E pe Bă, post să te ce spune. situația, bă. Să vezi ce te poți să Bă, eu spune. mă spun eu. Îl prind și fac. Mamă, Îl prind pe post și fac. de ce asta, Claude, de ce asta? Te prind și te fac. Fiindcă și eu știu și Bă, dar să te chestia. pun acțiune și Prinde-l pe viață. Și de la joale. De la joale. Bă, ia ăsta. Te-am văzut, te-am văzut. Eu pe boss deja e sclat. Bă, te mă. Mamă, lel. Gata, am făcut pe viață. Ia-l pe frate. Ia dă-te 6 de iau eu pe viață. Mamă, s-a dus la mine rău față de asta. Băi, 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 băi. Ce mă n-am fost, mă, ridică-mă. M-am făcut praf, boss. Dar la sfârșit. Hai, știu de iau. Da, știu de iau. Te văd, te văd. Di, gata, gata, ești praf, boss. Gata, că m-am prins. Te-am și prins. Te-am și E prins. bine și bine. Am prins pe boss. Băi, Ce faci? să trec. Ești pe 3, păi nu o să mai fi nici pe 3, stai ce. Da, să vezi ce te iau De acum. fii chiar, Claude. Da, să vedem. Mamă, dar ce te-ai făcut? Te-am făcut pe exterior. Îți cad cât o secundă, îți cad cât o secundă, bossule. Sărac. O secundă jumate îți cad. Te prind, te văd în fața mea. Da, ce faci, boss? Da, apasă W să mă vezi. Da, te iau pe grupa asta. Că merge încet.
Ce faci, boss? Oh, Bă, ce boss, bă, bă. ce faci, boss? Dă-te, bă, la o parte să-l prind pe miuță. Bă, dar noi suntem din aceeași potoliții. Dă-te la o parte, bă. Dă-te la o parte. Dă-te. O parte. Mai dăm boost sau așa. Dă-te la o parte. Trece la bă. Merge și de încet. Bă, băi, nu că stă boost, dar dacă te lovește o dată așa, știi cum te aruncă pe Păi merge încet, frate. Dă-te la o parte. Dăm viteză, mă, că tot am Mergi curbele astea. încet, mergi foarte încet. Dă-te la o parte. Mă ia ăla dacă nu te dai la o parte. Ne-a luat. Dă-te bă la o parte. Bă, boss merge foarte încet. Și din cauza lui ne-a făcut pe amândoi. Bă, dacă nu te pușești, te bat. Dacă nu te pușești. Cine pe la lor? El a dat Da, păi boss, nu mă lasă să întrec. Că dacă îl întrec pe boss să fac și pe tine și pe el. Dă-te la o parte. Dă-te la o parte. Băi, știi, gata, gata, ești spart. Îl iau și pe ăla și ți-l iau și pe ăla, că-l văd. Dă-te la o parte. Deci... Este gata, l-am dat afară. Nu! Nu! Yes, gata, am trecut-o, boss, mai am să-l prind pe ăla. Hai, Pe mine nu. Pe mine nu m-am prins, bă. Vreau să-l prind pe tămitul ăsta. Mamă, bă, dar m-a ținut boss 2 ture, m-a ținut. Ce mai fac? Dacă te întrec, mă. Nu mai mă întreci pe mine, nu mai mă, crede-mă. Eu te l-am de mult. Mamă, să și ți-l iau pe ăsta acum, că-i scad cât o secundă. Oh, că-l văd și pe miță, A luat curba acum. De fapt a trecut de curba. Îl văd. Opa, a luat curba la dreapta. Văd că la amândoi. Boss, sunt în spate, boss, la departe. Când îți lângă tine, Claule. Dar unde mă, că ești în spatele meu departe? Bă, ăsta ți-l prindeam dacă mai aveam mătură. Bă, dar m-a ținut boss 3 ture, m-a ținut 3 ture. Locul 2, bine, Locul 5. Cum o să mă țină 3 ture ăsta, boss? M-a ținut 3 ture în spatele lui și n-am reușit să-l depășesc. Și ne-a luat ăla pe amândoi, din cauza lui. E imbecil. Ești un imbecil, trebuie să te dai la o parte, frate, să te depășesc. Că îl prindeai și pe... Dacă mă Bă, las... dar cum pot să pun să nu mai scadă aia viteza când în curbe? Păi nu știu, intri la Assistant, dai la Advanced Settings și acolo schimbi. Bă, Claule. Ce? Ăla nici n-a terminat cursa ăla de era în echipă cu noi. Frate, dacă se dădea Andrei... Ne-a luat cu un punct, bă. Păi nu s-a dat boss la o parte, că eu te păși... Te luam și pe tine, Miuță. Aiurea. În loc să se dea la o parte să reuși să-l depășesc, nu. S-a pus în fața mea și... Aia mai un level. Locul 2, mamă, aproape level ăla. Bă, Claule, Da. mai faci un boss? O cursă și o filmare. Da. Am fost filmat. Mamă. Hai să votăm, ce votăm? Aiurea, bă, ce faci? Zdreanță. Ești o zdreanță de om. Nu mai vreau Trax acum, vreau să ne bage ceva mașini. Mașinuțe? Da. Se bage Audi. Caremente. Da, mai și care minte. Vreau Citroen, vreau să-mi iau Citroen. Vreau să-mi iau Citroenul să vă rup. Să se facă de foame. Vă rup cu Citroenul, stai ce e el. Grupa B, uite, mașinuțe. Yes. Votați toți, că e grupa B. Toată lumea a votat. Budgies, ce e Budgies? Nu știu, ce e Bagis? Nu știu. Nu votam. Nu. Nu. 3, 2, 1. Gata. Și, hai da. Hai, grupa B. Mașini, Pica Bagi. Iară, frate, de-astea. another one. Bă, tot level 2. Ești nab. Meciul ăsta fac level 3. Adevărat, s-ar putea să fac și o... Ce level aveam, mă?
13. Sau am... Da, nici nu știu 11 ai. ce am. 11 ai și faci 12. Iar pe zăpadă. Hai să Nu. fac assistance-ul. În viața mea nu mai pun advanced. Dacă e pun intermediat și mi-l fac eu, mi-l customizez eu cum vreau să... Dacă intermediar, Da. l-am pus pe intermediar. Și am dat enter ca nubu. Va, Păi, ești. am putea să dau acolo. Mai iară o să-mi dea aia în frân la curbe. Bă, cine mai are? Ba, nu e Cine mai trebuie să adevărat. intre? Eu, cred că. Eu, mai sunt și mai e cineva, cred că. Fucking shit. Da. Stau 3 ore după voi. Iară stă loading. Grămadă. Gata, în sfârșit, doamne. Asist. Intermediar. Păi nu trebuie, mă, să dai de acolo, trebuie să dai Ce? direct, Mi-a bă. luat kick. Mi-a luat kick. S-a Really? dat la kick, că nu mai intrai. Ba, bă, really? Dar intrasem, dar am uitat să dau doni, fiindcă, na. Nu mi-a luat Și kick. primul, hosta Nu, cute. uite, a ieșit, A ieșit posterul. hostul. Bine, pe atunci încheiem aici. Da. Încheiem aici. Păi și outro. Știi? Totuși a fost cel mai Short pe. outro.